Girls with their nails done now. Girls with their nails done. Welcome to the second part of this giveaway. The video was quite long and I cut in two. In the first video I also didn't have the opportunity to show you this part of the map. This is the basis of one of the teams. It looks spectacular and has many opportunities to make a defense strategy, especially in games like capture the flag or protect the building. By the way, I prefer total domination, but no one cares about my opinion. I can't explain in words the feeling of playing on this map. I have some matches recorded here, but they are poor quality. I should start playing again on this field. Let's find some players. Salut! Poți să te întrerup puțin din joc? Fii atent, mă numesc Balkan Sniper și am un canal de YouTube și cei care îmi sunt abonați pe YouTube sau pe TikTok, pe Instagram, primesc un premiu. Tu ai auzit de mine, de Balkan Sniper? Da, mersi mult de tot. Bun, și mai ai la follow? Da, dacă mai ai la follow și pe YouTube ar fi perfect. Nicio problemă, eu te cred pe cuvânt. Win! Oh, încă o dată să... Deci era clar win, da? Bun. Ok. Alegi, fii atent, iartă-mă, ca să ți le înșir aici. Și tu ți alegi de pe stânga sau pe dreapta, unde vrei tu. De la mine. Army hat. Ok, nice. Nu este cea mai wow. Deci este o șapcă. E bună, merge, că a venit soare. Mersi mult de tot. Salut! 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 Am un canal de YouTube, se numește Balkan Sniper. Dacă ești abonat la el sau îmi vei da follow pe TikTok, Instagram sau pe YouTube, poți să dai de roata asta. Ok. Îmi promis că dai follow? Sunt abonat. Oh, da? Mersi mult de tot. Bun. Deci, tu trebuie să dai de roata asta. Win! Direct, hai că e bine. Dreapta sau stânga? Stânga. Alege pe care dorești tu. Army Whistle. Ok. Uite aici. Mersi frumos. Sper să-ți placă. Nu știu dacă o să și folosească, dar cine știe. O să ne prindă bine aici la tren când dăm startul. Da? Da. Super tare. Da, Mă bucur că ți-a plăcut. Mersi. Mersi și eu, frate. Salut! Crezi că ai puțin timp? Te răpezi 2 minute? Fii atent, hai de aici, ca să nu ne vadă absolut nimic. Eu am un canal de YouTube și se numește Balkan Sniper. Și dacă îmi dai un follow pe Instagram, nu știu, TikTok, YouTube, ai șansa să tragi de roata asta și dacă pică un win, tu poți să extragi niște bilete de aici care sunt câștigătoare direct. Nu trebuie acum, să-mi dai subscribe pe YouTube sau ceva. Am promisiunea ta că îmi dai subscribe pe... Da? Super. Bun. O văd eu pe cameră oarecum. Ce zice? Win, nu? 2 secunde să ne îndreptăm cum trebuie. Ok. Win. Bun. Tu frumos, tragi un bilețel. Stânga sau dreapta? Cum vrei tu. Nu sunt așezate cumva sau dacă vrei le amesteci și ne arăți ce ai câștigat? Da, sigur că. Army Airbands. Ok, astea sunt chiar nice. Astea sunt și așa arată. Le pui pe mâini, pe mânecă. He thinks this giveaway was a favor, but I explained to him that everything is for real and that he can keep that gift. I understand why he thinks like this. If Mr. Beast was doing fake giveaways, how much trust would you have in me? Anyway, he was really happy. I appreciate moments like that. See you soon, sir. Salut! Salut, mă scuz că te întrerup, poți să te întrerup puțin din joc? Fii atent, eu am un canal de YouTube, se numește Balkan Sniper. Și dacă ești abonat la el sau îmi dai un subscribe pe, nu știu, pe YouTube, îmi dai un follow pe Instagram sau pe TikTok, poți să tragi de roata asta. Hai că-ți dau subscribe. Îmi dai 100%.
Îmi promiți? Mersi mult de tot. Hai să vedem. Ia să vedem. Ok, mai încerc o dată, am încredere în promisiunea ta puternică. Fac. Haide, încă o dată. Hai, a treia cu noroc, Hai, a treia oară cu noroc. Win! Ăla e. Tragi de unde vrei tu, stânga sau dreapta? Hai că dau una pe stânga. Dacă nu mai ești aici, Ia să vedem ce avem aici. Un Weapon Camo Band. ok. Ia bagă-te mai bine. Aici. Să rămână. Nu știu dacă este pe armata, dar E na. bun, e bun. Mersi, frate. Mersi mult de tot. Salut! Salut, mă scuzi! Salut! Fii atent, eu am un canal de YouTube, Balcan Sniper se numește, și dacă ești abonat la el sau dacă îmi vei da subscribe, vei ai șansa să dai de roata asta și să câștigi ceva. Ok. Te bagi? Ok. Haide. Încearcă tu. Cum vrei tu, absolut cum vrei tu. Win! Se vedea, da? Era practic clar win. Ok. Tot frumos. Stânga sau dreapta? Tu alegi de unde vrei bilețelele. Stânga. Ok. Pe care dorești tu? Multi-flashlight. Nice! Uite-l aici. Mă scuz, nu mai are capac. Eu mulțumesc. Sper să-ți placă. Dacă vrei, uite-te la el. As if he were a small child. He didn't win an iPhone or something like that. He won a multifunctional flashlight. I'm very happy when people appreciate the little things. We often forget to be happy for what we have in our lives. Mersi mult, salut! Am prea simțit ceva. Ia zi. Dau și eu? Dai și tu, dar stai 2 secunde să zic și eu ceva. Îl urmărești pe Balcan Sniper pe YouTube? Nu, dar o să urmăresc acum. Da? Îmi promis, da? Bine. Bun, fii atent. Trebuie să dai de roata asta. Dacă cumva ți apare win, poți să tragi un bilet de aici. Dacă ai un try again, mai dai o dată și dacă apare nu... Nothing, aia e, s-a întâmplat. Aia e, da. Practic nu e aia, e că mai dăm o dată. Try again, haide. Hai. Fuck, hai. Asta avem norocul, nu e problemă. Se întâmplă. Da. Eu oricum nu sunt norocos. Și acum mai tragi o dată. Păi de ce? O măzluim puțin. Bă, n-are cum, bă, n-are cum. Hai, încă o dată, îți mai dau o șansă, hai. N-ai cum, dacă n-ai noroc, n-ai noroc. Fii atent că tot nothing pică. Ce vorbești? Nu te cred, hai, încă o dată, hai mă, până iese, hai. Deci n-ai cum, fii atent că... Haide, cred că până mâine. E măsluită, vă zic eu. Nu se poate, băi, try again, hai, încă o dată. Hai mă, că o facem. Nothing, fii atent și acum mai win. Haide, dai. Gata, mă. Hai mă, win, dă-l așa că merge, te rog frumos. Dreapta sau stânga? Uite, iau de aici că sunt mai multe. Te rog. Stai așa. Mac pouch. Un Mac pouch. Super. Asta chiar o să-mi prindă bine. Îți zic de acum că merg, astea sunt stas. Te cred că ți vine. Cum să nu? Nice. Bine. Astea nu o să pice de aici. Mă bag așa ca lumea. Hai. Tare rău de tot. Băi, mă bucur că ți-a venit. Știi ce înseamnă asta? Trebuie să cumpăr încă 2 cărcătoare. Aoleu, da. Pentru 2 și acum mai trebuie încă 2. Și facem 4. Na. Salut, mersi mult. Și Iceman de follower până la urmă. Salut. Poți să te întrerup puțin? Un meci, salut, fii atent, eu am un canal de YouTube, se numește Balcan Sniper. Dacă îmi dai follow sau subscribe pe YouTube, poți să dai de roata asta și să ai șansa să câștigi unele din premiile astea care au mai rămas. Okay. Da? Sigur. Am promisiunea ta că îmi dai... Sigur, da? Mersi mult de tot. Da, acum? Da. Win din prima. Te rog frumos, alegi de pe stânga, uite, de aici sau de aici, uite, iartă-mă, tu alegi, tu... Ok, sper să-ți fie norocos și să-ți pice ceva drăguț, ok. Army bracelet, e prima. Uite, sper să-ți placă.
Și eu mersi. Salut și spor la treabă, mersi mult. Încă o dată îți mai spun ce ai câștigat, da? Un tag Whistle, adică efectiv ai tagul ăla și e fluier, ești șmecher, nu știu dacă... O flărai. Ca să draci mai. Dau că e bulanjoai. Mersi mult, salut! And that's it guys, that was the giveaway series. I hope you enjoyed. Thank you very much for watching. See you next time. Bye!